Într-un loc îndepărtat, unde munții se îmbracă în alb și pădurile ascund magia iernii, se află casa lui Moș Crăciun. Aici, la Polul Nord, împreună cu noi și prietenii noștri blănoși, pregătim în fiecare an bucuria Crăciunului pentru copiii din întreaga lume. Bine ați venit la mine acasă! Haideți să vă arăt cum începe povestea fiecărui Crăciun. În fiecare an, în această carte magică, îmi apare toată informația despre fiecare copil care a fost cu minte. Oh, ho, ho, dragul meu Fabian, știam că o să fii în cartea mea magică. Atât de mare te-ai făcut. Te-am urmărit cu drag tot anul și am văzut ce băiat darnic și iubitor ești. Sunt mândru de tine. Te-am văzut cât de mult iubești școala și că îți faci singur temele, bravo! Iar de aceea vei rămâne mereu în cartea mea magică. Scrisorile voastre ajung toate aici, iar eu le citesc pe fiecare în parte. Fiecare dorință este importantă pentru mine, așa că eu știu deja ce îți dorești anul acesta. Imediat. Fabian, am primit și scrisoarea ta și știu cât de mult îți dorești Lego și o tabletă. Acum împachetăm. Fiecare copil are propria sa carte magică. Aici sunt notate toate faptele din timpul anului, bune și mai puțin bune. Dar înainte de a primi cadoul dorit, mai este o etapă de verificare. Dacă un copil a fost 100% cu minte și generos, atunci imaginea lui apare în rama mea specială, aici, la Polul Nord. Dar să nu uităm, cei care nu au fost chiar cuminți încă mai au timp să se îndrepte. Ho, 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 ho! Oh, ho, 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 dragul meu, mă bucur că ai apărut aici. Acum, cu siguranță, vei primi cadoul mult dorit. Acum urmează-mă să îți arăt cum se pregătesc cadourile pentru toți copiii. Uite, aici, în atelierul meu, spiridușii lucrează zi și noapte. Fiecare cadou este ales și împachetat cu grijă, pentru ca să simțiți magia Crăciunului în fiecare clipă. Nu-i nimic mai bun decât un biscuit proaspăt înainte de a porni la drum. Asta îmi dă energia necesară pentru o noapte atât de lungă. E timpul să plecăm. Renii sunt gata, sacul este plin, iar bucuria Crăciunului abia așteaptă să ajungă la tine. Ho, ho, ho!